Salutare, eu sunt Alexandru. Bine ați venit în bucătăria noastră. Alături de mine l-am pe șef Iacob. Bună, șef! Bună, Alexandru! Ce o să gătim astăzi? Noi facem împreună o prăjitură de morcov. Delicios! Și sănătos. Nu am nicio idee cum se face acest tort de morcovi. Da, ai idee despre ceea ce conține? Da, morcovi și aluat. Eu trebuie primul 8 bucate. Important este pe albuș nu intrat galben. Aici. So, așa. Așa. Totdeauna folosim o tonelii. Tu ești un bun ajutor. Nu e prima oară când fac asta. Când tu aveți galbenuș în albuș, primul nu se vine așa tare și trebuie. Pentru asta face asta foarte frumos curat. Pentru asta ideea pune ou în un bol separat are două funcții. Primul, ou este sigur proaspătă și pune albuș separat și galbenul separat. Asta este mai simplu. Și pentru copii este foarte frumos pune asta cu mine în albuș și galbenul și așa. Copiii îmi place lucrează cu mine. Și acum trebuie morcov să facem curat și după când este făcut curat. Am mai curățat morcov până acum. Da, ok, mult succes. Pentru mine este un desert 12 luni. Fiecare nu se poate. Morcov există permanent. Este pentru copii altceva. Este deschis horizont. Pentru asta dulce cu legume. Eu deschis cuptor. Este ok? Da. Good. Legumele mele preferate sunt morcovii și castraveții. Aha. Morcov, castraveți, sunt buni. Pentru mine nu există o preparată. Iar, de exemplu, acum foarte mine are place cu conopite. Cuptor trebuie 175. Când lucrează cu ventilație este 160 de grade. Și îmi place simplu. A trebuit să curăț morcovii cu un curățător și m-am lovit un pic, dar o să-mi treacă. Eu trebuie unt. De ce punem unt pe perete? Nu lipește aluat. Cu unt este făcut O peliculă. perfect. Da. Mulțumesc. Înțeles așa? Așa facem, șef. Eu te învăț limba română și tu mă înveți bucătăria. Mulțumesc, asta este perfect pentru mine. Limba mea este germană. Germană din Elveția. Și la fel pentru tine, limba română. Și pentru asta tu am o problemă cu limba engleză și limba engleză la mine este dificil. Și limba romană este o limba foarte frumos, o melodie mai bună, dar pentru mine e puțin dificil. Dar, șef, cum să faci un dulce cu morcovi? Asta este o idee, faci ceva dulce pentru copii împreună cu sănătate. Tortul de morcov, datorită conținutului de morcov, are mult mai mulți nutrienți decât un tort cu făină. Morcovii sunt galbeni datorită carotenoizilor, iar carotenoizii sunt foarte importanți pentru sănătatea ochilor copiilor. Legume sunt sănătos, corect? Și fiecare legume are un gust dulce. Și am o rasător, ras fin. Este important ca dulcele să-l facem în casă. Avem controlul ingredientelor, dar și controlul zahărului. De multe ori la zaharuri ne gândim doar la zahărul propriu-zis, dar și toate produsele de panificație și ele au glucoză care se regăsește în amidon. De multe ori aducem lingurițe mult mai multe de glucoză din panificație decât aducem dintr-o felie de tort de morcovi. O să iasă un desert minunat. Trebuie un robot. Sunt șeful robot. Acum primul, galbenuș. 8 bucat, perfect. Și acum 300 de gram de zahăr, toate. Și deschis, de speedy. Alexandru,
Să vezi? Acum este o spumă. Și acum adaugă morcov. Perfect. Asta e împreună merge mai bine. De asta suntem doi bucătărieni. Corect. Și acum amidon, 60 de grame. Și făină de migdale. Aș putea să o pun eu? Da? Dar nu mai jumate, da? Făina de migdale, spre deosebire de făina de grâu, aduce dublu cantitatea de proteină și nu este proteina gluten care este proinflamatoare. În plus, făina de migdale conține mult mai puțin amidon decât făina de grâu. Astfel, vom avea mai multă proteină și mai puține zaharuri dacă folosim făina de migdale în detrimentul făinii de grâu. Acum coașe de lămâie, dar numai galben, nu alb. Minge cu lămâie. Bucănețitus are un wax afară pentru transport și nu stricat sau nu schimbat culori. Și acesta wax nu merge cu apa rece. Pentru asta trebuie cu apa caldă. Pentru asta bine curat. Pentru că fac asta cu ras de coașe, nu vreau pune pesticide sau wax sau ce chimii în mâncare, eu vreau coașe. Și acum am amestecat asta mai bună. E bun. Da? Nu mă așteptam ca dintr-o legumă să faci un desert atât de bun. Acum trebuie albuș. Toate aici. Și acum deschis. Să vezi? Diferența între albușuri și gălbenușul stă și în cantitatea de proteină. Albușurile au mult mai multă proteină decât gălbenușurile, dar gălbenușul, deși are o cantitate mai mică de proteină, are o proteină de mai mare calitate, adică conține acei aminoacizi din care eu pot să fac mai repede celulă nouă decât din albuș. Deci în albuș am mult, dar în gălbenuș am potrivit pentru a face celule noi. Și acum în form. Da? Cred că o să iasă un tot minunat. Faci asta compact. Pun asta pe mijloc în cuptor, da? Da. So. Pe mijloc. 60 de minute. Aveți un ceasur? L-avem la cuptor. Aha, adevărat. Mi se pare o rețetă ușoară. Pot să învăț și pe mama să facă. Prăjitura este în cuptor. Acum să facem decorație. Știu. Trebuie suc. A fost distractiv să-mi folosesc mușchii ca să storc toată zeama din lămâie. Voi folosi toată forța. Eu fac aici pistație. Șef, dar de ce tăiem fisticul la cuțit și nu-l dăm prin blender? Pentru eu nu vreau un făină sau un pesmet fin. Eu vreau puțin crocant. Fisticul nu folosește aici doar ca și decor, el folosește și ca nutrient. Fisticul este foarte bogat în potasiu și magneziu. Aceste minerale ajută foarte mult organismul în procesul de energie. Prin urmare, fistic poți da copilului tău și la pachet, în loc de o pungă de covrigei. Vor avea mult mai mult magneziu și potasiu și nu doar amidon, adică doar zaharuri. O lingură de lămâie pusă în bol. Lămâia nu doar că aduce vitamina C, ea aduce și un gust dulce acrișor. E important copilul să se obișnuiască cu un gust mai fresh, mai light, fructat, acrișor, decât acel gust imperios de dulce. Pentru că atunci el va asocia tot timpul prăjiturile cu ceva mai fresh decât cu ceva extrem de dulce. Și acum adaugă zahăr de pudră. Și am amestecat asta. Zahărul este într-adevăr nociv, dar este foarte importantă cantitatea. Paracelsus spunea, orice substanță poate să devină medicament sau o travă în funcție de cantitate. Dacă dăm zilnic dulce la copii, s-ar putea să-i otrăvim. Dacă le dăm ocazional, o dată de 2 ori pe săptămână, s-ar putea să fie un medicament. Este perfect, să vezi? Și acum
In frigider sunt morcov tăiat. Steluțe sau bastonașe? Steluță. Și acum pun aici numai morcov. Să vezi ce frumos sunt steluță? Și asta este decorație, numai morcov, da? Auzit? Da. Arată bine. Cel mai mult îmi place să fac în bucătărie. Păi să mănânc. Bravo! Asta este gust, că? Și test așa. Este la fel la mine. Pentru este făcut, proper, cu lingul sau cu figa. Da, perfect. Miros bun? Da. Ok. Ora de pictură. Da. Pune cu fistic, așa, afară. Pentru asta totul morcov cu legume este asta un clasic. Pentru tot nu este așa dulce și asta cu glasură vine puțin dulce și acru de la mie. Este un foarte frumos balans. Decorația este foarte importantă, este pentru ochii. Da? Și acum trebuie morcov. Normal fac asta cu marțipan, dar pentru mine este prea dulce. Și asta este, o firmă în România face asta foarte frumos. Și face asta fiecare 2-3 centimetri, o decorație așa. Se vezi? Frumos? Da. Partea mea preferată a fost când am stors lămâile. Și pentru mine a fost amestecat asta aluat cu albuș. Și după a face asta rezultat mai bună. Asta este pentru mine, a fost cel mai interesant. Și acum tăiat. Stai, nu putem să tăiem fără un invitat. Aveți un invitat? Da, prietena și colega mea, Ania. Bună șef, bună Alexandru. Bună ziua, domnișoară, eu sunt Iacob. Eu sunt Ania. Pare bine. Și acum tăiat împreună, Da. este un inima și tăiat asta acum jumate așa. Ce acolo? Asta este o prăjitură de morcov. Îmi place foarte tare forma ei și miroase atât de bine. Este o formă de inimă. Poftă bună! Ania, place? Da. Din ce este steluța aceasta? Asta este o steluță de morcov. Este natural și gustos. Ai mai mâncat vreodată prăjituri cu legume? Nu, decât de Revelion, când am mâncat tort de morcov, dar nu a avut același gust ca ăsta. Și care a fost mai bun, cel de Revelion sau cel de acum? Cel de acum. O tortă morcov, pentru mine o tortă preferată, pentru este gustos, aromat și este o tortă stai 2-3 zile în frigider, fără problema. Așa aroma de morcov crește, e minunat. Legumele mele preferate sunt morcovi, așa că astăzi chiar mi-a plăcut tortul. Alexandru, Da? mulțumesc pentru să-mi invitat în bucătăria ta. Împreună cu prieteni, a fost frumos pentru mine. Mulțumesc, șef, pentru acest tort delicios. Mulțumesc, Ania. Încercați și voi acest tort acasă. La revedere! La revedere!